ședința este legată constituirea. Toți consilierii sunt legezi dintre 10 cei aleși în comisie. Supun având trecere de hotărârea dintre super mala ședinței anterior. Sunteți de acord? Da. Dau cuvântul domnului primar să discute ordinea de zi. Bună ziua tuturor și bine ați venit la ședință de astăzi. Pe 31 ianuarie și întâmplător am pus-o astăzi, fiindcă la nivelul județ se întâmplă o problemă foarte gravă privind deșeuri. Și am așteptat și noi să vedem ce măsuri să ia județ, ce l-am pe OAT-uri, ce măsuri să iau și ele, ca să putem lua și noi să fim, zic, așa, cu toți la unison, fiindcă facem parte de o asociație numită ATIS, care conține 24 de OAT-uri și de asta am și lăsat această ședință astăzi să vedem ce măsuri întreprind și ceilalți. 1. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință. 2. Raportul anual al primarului privind starea economică, socială și de mediu a comunei. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului, sistem integrat de management al deșeului solide în județul Bacău. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport deșeuri principale în județul Bacău, numărul 180 per 2057 per 605-2015. 5. Proiect de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul local pentru finanțarea serviciului public de salubritate. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale. 7. Proiect de hotărâre privind indexarea chiriilor și a redevenței la imobilele închiriate și concesionate. 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării terenurilor aferente clădirilor Căminul Cultural și Fosta Baie Comunală. 9. Proiect de hotărâre privind modificarea poziției 173 și a poziției 176 din inventarul bunurilor ce aparțin domeniului public al comunei. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea salariului de bază pentru funcționarii publici și personal contractual în cadrul familiei ocupaționale administrației, în cadrul primăriei, aparatului de specialitate al primarului și din serviciile publice din subordinea Consiliului Local al Comunei Cașin, județul Bacău, începând cu data de 1 ianuarie 2019. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale acord pentru anul 2019, inițiator primar. Se amână până la o dată ulterioară acest proiect. 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea suplimentării cheltuielilor neeligibile pentru proiectul dotarea unei clădiri cu vederea funcționării ca centru de tineret în Comuna Cașin, județul Bacău. Cu rugămintea dumneavoastră și cu aprobarea dumneavoastră, am dorit să suplimentăm în ordinea de zi și anume următoarele puncte. 1. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL numărul 78 din 29.11.2018 pentru aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubritate, actualizat prin proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor, proiectul de Bacău și acuatul taxe speciale de salubritate pentru anul 2019. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 1 la contractul de delegare prin concesiunea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri în județul Bacău numărul 1078 per 1087 din 14.04.2018. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării și desfășurării protecției civile pe teritoriul Comunei Cașin și a responsabilității ce revin faptul de decizie pe teritoriul Comunei. 4. Proiect de hotărâre privind organizarea și funcționarea rețelei școlare de învățământ preuniversitar de stat a Comunei Cașin din Bacău pentru anul școlar 2019-2020. Sunteți de acord cu ordinea de zi? Da. Super. Da, și suplimentată, da. Acum vă rog să alegeți un președinte de ședință. Propuneri? Da, propun pe doamna Nichifor, Adina. Adică propuneri? Și care nu a fost? Care nu a fost? Domnul Proiect. Cine este pentru? Pentru doamna Nichifor. Nu.
Comisia pentru Administrare Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Comisiei Publice a Drepturilor Cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință, consider că acestea sunt necesare și oportune. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale, numărul 215 pe 2001, republicată, aveți un proiectul de hotărâre și propun Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Mulțumesc pentru încrederea acordată de la fi ales președintele ședinței și vă asigur să fie ședințe noastre cu calitate cu normele legale. Mulțumim, domnul președinte. Raportul primarului Comunei Cașin pe anul 2018 privind starea economică și de medie a unității administrative teritoriale, întocmit în temeiul articolului 63, aliniatul 3 din legea 2015-2001, administrației publice locale republicane. Primarul reprezintă autoritatea executivă a administrației publice locale, autoritatea sa fiind reglementată prin legea 215-2001, administrației publice locale republicană cu modificările și completările ulterioare. Din punct de vedere economico-financiar, primarul întocmește proiectul bugetului local și contul de încheiere a exercițiului bugetar și de supune aprobării Consiliului Local. De asemenea, verifică din oficiu sau la cerere încasarea și cheltuirea sumelor din bugetul local și comunică cele constatate în Consiliul Local, execută funcția de ordonator principal de credite și răspunde de inventarierea și administrarea bunurilor ce aparțin domeniul public și privat al comunii. Capitolul 1. Situația bugetului local pe anul 2018 a Comunei Cașin a fost după cum urmează. Venituri proprii. Am avut un plan suma de 2.286.900 de lei. S-a realizat 1.820.288 de lei. Procent realizare 79,60%. Aici, la suma asta, care vedeți noastră, 1.820.000, sunt și bani din impozitul pe venit, care sunt impozitat de la guvern, care vin nouă. O să vedeți că total și impozitul local, că s-a încasat din impozit, s-a încasat vreo 800.000, 1 miliard. La raportul făcut pe venituri. Deci de-aia e suma de 8 miliarde de bani tehnic, fiindcă sunt bani care ajung la guvern din impozit venit, bani care se introduc aici la venituri proprii, fiindcă sunt banii noștri. Sunt banii din locatarea noastră care plătesc cotizanții și ceilalți operatori economici. În anul 2018, veniturile primite de la bugetul de stat au fost în suma de 3.376.828 de lei. Astfel, capitolul 040101, cote defalcate din impostul pe venit, 379.194 lei. Capitolul 040104, sume alocate din cote defalcate din impostul pe venit pentru echilibrarea bugetului local, 490.000. Capitolul 110202, sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate, 687.634 lei. Capitolul 110205, sume defalcate din TVA pentru drumuri, 72.000. Capitolul 110206, sume defalcate din TVA pentru echilibrarea bugetului local, 1.748.000 lei. De asemenea, la venituri am avut și subvenții primite de la stat în suma de 709.198 lei. Astfel, pentru încălzirea locuinței cu lemne, în suma de 17.732 lei, pentru finanțarea programului național de dezvoltare locală, suma de 386.942 lei, pentru susținerea derulării proiectelor finanțate prin AFIR, suma de 247.024 lei, primite de la bugetul de stat pentru plata drepturilor copiilor cu cerințe educaționale speciale, în suma de 10.000 lei, de la fondul de intervenție, suma de 47.500 de lei. Din toate aceste venituri s-au finanțat cheltuielile bugetare, care au fost realizate în suma de 6.049.878 lei, după cum urmează. Capitolul 5102, administrație publică locală, s-a aplicat în suma de 1.842.950 lei, s-a cheltuit suma de 1.809.720 lei, din care cheltuielile de personal 1.398.301 lei, cheltuielile materiale suma de 349.858 lei și cheltuielile de investiții pentru plug și achiziție aparatură periodică suma de 61.561 lei. Capitolul 5602, transferul între unități pentru copii aflați în leagăne, am avut planificată suma de 40.000 lei, s-au plătit suma de 40.000 lei. Capitolul 6102, ordine publică și siguranță națională, am avut planificat suma de 10.000 lei, s-a cheltuit suma de 7.657 lei. Capitolul 6502, învățământ, am avut planificată suma de 153.000 lei, s-a cheltuit suma de 136.184 lei,
din care cheltuielile materiale suma de 123.334 lei și cheltuieli asistență socială, tichete junior și ajutor copii, cerințe educaționale speciale, suma de 12.850 lei. Capitolul 66.02 Sănătate a avut planificată suma de 461.600 lei, s-a cheltuit suma de 46.880 lei pentru dotare dispensat cașe și curița și modernizare dispensat cașe. Capitolul 67.02 Cultură. Am avut planificată suma de 721.250 lei, s-a cheltuit suma de 570.326 lei, din care cheltuie cu personal 42.586 lei, cheltuie materiale suma de 470.030 lei și cheltuie investiții suma de 47.893 lei. Capitolul 68.02 Asistență socială. Am avut planificată suma de 743.000 lei, s-a realizat suma de 663.105 lei, din care salarii asistenți sociali suma de 428.026 lei, indemnizații persoane cu handicap suma de 182.865 lei și ajutor de încălzire atât pentru beneficiari de ajutor social, precum și pentru cetățenii care au primit bani la Direcția Muncii, 49.714 lei. Capitolul 70.02. Locuințe, servicii și dezvoltare publică. Am avut planificată suma de 471.000 lei, s-a realizat suma de 351.843 lei, din care cheltuie materiale suma de 240.327 lei și cheltuie de capital suma de 111.570 lei. Capitolul 70.02. Protecția mediului. Am avut la un plan 297.000 lei, s-a realizat suma de 295.123 lei, din care s-a cheltuit cheltuiri materiale suma de 160.928 lei și cheltuieli de capital suma de 134.195 lei. Capitolul 84.02. Drumuri și poduri. Am avut în plan suma de 3.059.500 lei, s-a realizat 1.729.039 lei, din care cheltuie materiale 287.338 de lei și cheltuie de capital suma de 505.121 și sume din fonduri externe nerambursabile 937.579 lei. La data de 31 decembrie 2018, bilanțul contabil este un deficit bugetar de 533.573,59 de lei, care a fost acoperit în excedentul anul precedent. Raportul activității pe anul 2018 a biroului impozite și taxe. Raportul activității pe anul 2018 al biroului de impozite și taxe este următor. Impozit călzit persoane fizice. Plan 123.000, încasări în suma de 110.502 lei, rămas de încasat 69.449 de lei. Aici, din fericire, anul ăsta a început să ne apropiem spre țintă. Se apropie aproape spre zero. Impozit clădit persoane juridice, plan 94.000 lei, încasări 85.930 de lei, rămas de încasat 17.218 lei. Impozit teren persoane fizice, plan 55.000 lei, încasat 48.845 lei, rămas de încasat 41.167 lei. Impozit teren persoane juridice, plan 2.000 lei, încasat 2.978 lei, rămas de încasat 1.428 lei. Impozit teren extravilat, plan 74.500 de lei, încasat 51.691 de lei, rămas de încasat 80.134 lei. Aici este mai rând. Impozit mijloace de transport, persoane fizice, plan 150.000 lei, încasat 158.926 de lei, rămas de încasat 261.589 lei. Deci aici sunt iar foarte prost. Impozit mijloace de transport persoane juridice, plan 63.000 lei, încasat 42.397 de lei, rămâne de încasat 7.441 lei. Venitul din concesiuni și închideri, plan 65.000 lei, încasat 53.828 de lei, rămâne de încasat 3.614 lei. Alte impozite și taxe cuprinde taxe de certificate producător și viza acestora, autorizații de construire, taxa privind certificatul de urbanism, autorizații de funcționare, ajutor public, judiciar imputații, plan 155.000 lei, s-a încasat 70.751 de lei, rămas de încasat 33.276 de lei. Taxa de timp cuprinde taxa pentru eliberarea certificatului fiscal și a venitului euro, este un plan de 34.400 de lei, s-a realizat 18.590 lei, sume de încasat nu sunt, aici când se eliberează să-și casează. Taxe speciale, taxe de pompier, plan 344.000 de lei, încasat 9.331 de lei, rămas de încasat 11.544 de lei.
amenzi plan, suma de 246.000 lei, încasat 140.171 de lei, rămas de încasat 1.169.639 de lei. S-au eliberat următoarele documente. Certificate fiscale, un număr de 961 de bucăți, înmatriculări auto și adiere auto, 589 de mijloace de transport, dintre care înmatriculări 400 și adiere 189. Un tubul aici, cu tubul aștept de să-mi scriu mașină. Înscriere, clădiri și teren, 120 de care s-a răspuns la un număr de 200 de adrese, s-au eliberat un număr de 87 autorități de funcționare, s-au pus extrase de venit în dosare și s-au înregistrat acestea program de contabilitate. S-au eliberat un număr de 390 tomații, titlul executor și adrese de ființare a proprierii, s-au făcut modificări în program de impozite și taxe conform noilor schițe cadastrale pentru plătiști teremuri, s-au înregistrat un număr de 524 procese verbale de constatare a contravenților, pentru care s-au întocmit confirmări de primire, care au fost emise la zi de postul de poliție, s-au verificat și completat dosarele de insolvabilitate existente, deci s-au întocmit alte mări. S-au înaintat dosare de executare strictă pentru transformarea mediilor în muncă de folosul comunității. S-a mers în pe teren pentru casări și s-a întocmit raportul în casări. S-au înregistrat registrele de casă, zice, s-au depus sumele încasate la creditorii. S-au întocmit, s-au ridicat cecurile, s-au achitat sumele convenite pentru ajutoare de încălzire, salarii de indemnizare. S-au dat relații zilnice cu veniturile contribuabile pentru impozite și taxe locale. Capitolul 2. Protecție socială și stare civilă. La venitul minim garantat, pe anul 2018, am avut un număr de 76 dosare, s-au făcut 30 dosare de alocații de stat, 15 dosare de indemnizații de creștere copil până la 2 ani, 22 de dosare de ajutor de încălzire a locuinței, s-au acordat 7 ajutoare de urgență, s-au efectuat 200 de anchete sociale, 4 dosare pentru stimulent de inserție, 28 de adeverințe eliberate pentru beneficiari de DMG. La protecția copilului și a persoanelor vârstnice s-au întocmit următoarele acte. Anchete pentru comisia de handicap, 56. Anchete pentru judecătorie, divorț cu minori, 17. În păcate divorțăm, nu mai... Anchete pusă bani de liceu, 10. Anchete personale instituționalizate de centri de plasament, 22. Anchete de serviciu probațiune, 5. Dosare asistent personal ai persoanelor de contracte în dispoziții, contracte de muncă, acte adiționale, rapoarte de activitate, 18. Dosare de indemnizație persoane de handicap, dispoziția închidere 13, dispoziții instituire cu atelă, rapoarte de monitorizare și dare de seamă tutelă, fișe de monitorizare cu ministerială cu privire la protecția dreptul copilului. Aceste cazuri copii preluați în sistemul de protecție, cu slavul Năzboc, Neagoie Dănuț, Cibotarul Mădălina, Cibotarul Andra, Ungureanu Ana Maria, Cibotarul Denis Adrian. Dosare alocații de susținere, dispoziții de luare, plată, modificare, încetare, achidere, stabilire și la 6 luni, 72. La starea civilă s-au întocmit următoare acte. 17 acte de naștere, 15 acte de căsătorie, 46 acte de deces, certificate eliberate la cer, 20 certificate de naștere, 19 de căsătorie, 11 certificate de deces, 9 extrase după acte de stare civile eliberate la cer alte instituții, 2 adenințe de urmare eliberate de cetățenii români decedați în străinătate, 48 anexa 24. Capitolul 3. Sănătate. În Comuna Cașin funcționează două cabinete medicale, un medic și un asistent, care deservește statul Cașin și statul Furița, o farmacie care deservește toți locuitorii Comunei Cașin. S-a efectuat vaccinarea toți copiii din Comuna Cașin. Numărul pacienților înscriși la medicul de familie este de 2.423, din care 1.883 asigurați, s-au înregistrat 10 nașuri, s-a înregistrat un caz de TBC și sunt luați în evidență 512 cetățeni cu boli cronice. Nu e bine aici. Și se găsește foarte mult, ați văzut și dumneavoastră la 1 ianuarie, la moc, ți-o mult. În comună și până la dumneavoastră, cum o linie, nu ține și mă. Capitolul 4. Raportul privind SBS-ul. Aplicarea SBS-ul cu Cașin, în cursul anului 2018, s-a desfășurat conform legii 481/2004, legii 307/2006, legii 446/1996, privind pregătirea populației pentru apărare cu modificările și completările ulterioare, precum și a ordinilor MEAI și IGSU, privind planificarea, organizarea, pregătirea și desfășurarea activităților de prevenire și intervenții în situații de urgență la nivelul localităților. În anul 2018, în luna iunie, în urma precipitațiilor abundențe, a avut o covitură pe pădurul Cașin. La nivelul SRSU s-a intervenit la decomandarea și apărarea drumului comunalului 25 și Zora Coița Potriceac, care a fost afectată și distrusă pe o porțiune de 200 de metri, ca urmare a precipitațiilor abundente. Tot în urma precipitațiilor din luna iunie, au mai fost afectate circa 4 hectare de teren agricol pe malul stâng al pădurului Cașin,
punct Cristian Balță Mărișcă, iar în satul Culița a fost afectată cu leia stângă, pod Anita Comar, de pe drumul comunal 127 și drumul sătesc, un drum sătesc de o distanță de 90 metri în iar, la Păloi. Tot în la nivelul SVSU s-a intervenit la stingerea unui incendiu de vegetație cu mături, topești și buci, de asemenea s-a mai intervenit și la stingerea unui coș de fum sprijinit din sub Bacău, cu tot ce s-a solicitat. Activitățile de prevenire s-au desfășurat prin informarea în timp util a cetățenilor, asupra pericolelor, prin afișarea de atenționări, avertizări în punctul de interes local, TV locală și cu ocazia controlării efectuate, conform graficului pe anul 2018, cu personalul echipei de prevenire. S-au verificat 22 de hidranți stradari pe rețeaua de apă a comunei, cu firma autorizată conform legislației de prevenire și stingere a incendiului. S-a obținut autorizația cu securitate la incendiu pentru primăria Cașa. Capitolul 5. Educație, cultură și sport. Educația este asigurată prin școala cu casele 1-8, Institutor Nicolae Păzlaru, două grădinițe, una în satul Cașin și una în satul Curița, și un număr de 21 de cadre didactice, din care 3 educători, 5 învățători și 13 profesori, 9 titulari și 4 spunitori, 181 elevi în învățământul primar și gimnazial, la grădința Cașin, 48 de preșcolari, iar la grădința Curița, 15 de preșcolari. Situația la văzătură la sfârșitul anului școlar 2017-2018, elevi înscriși 189, veniți 3, 11 elevi plecați, 179 elevi promovați, 2 elevi abandon, s-au aprovizionat cu lemne, cu zidiu mureț și atât școala cât și grădința Curița. Aici eu am vrea să fac o paranteză și rugămintea dumneavoastră. S-a zis vorbul cu unde puteți, cu cetățenii din Cașin, dacă vor emigra copiii la școli din Orești, suntem puși situația a să faci la Cașin în învățământul simultan. Și știți că învățământul simultan nu dă bani. Ca să înveți a întâia, a treia sau, nu știu, a cincea cu a șaptea, de ceva dar roade și... Perte. Și nu riscă să desințim școală. Dacă rămânem fără școală, o să se întâmplă numai la părinții care lucrează în oraș. Da. Dar acum vă spun că nu vreau să laud, că am văzut să spun criticii în trecut și poate cineva ar zice acum a putut să trezi primar să laud de cadre didactice și la școala Cașin. Deci știți că se face treaba, a început să facă treaba chiar foarte bine, mai ales la român și matematică, la obiectul de bază la care se dă capacitatea clasa 8-a, da? Examenul clasa 8-a, sunt rezultate bune și chiar copiii merg foarte bine. Și nu mă acolo, am la toate obiectele din învățământ. Se face treabă și chiar avem un cadre titulare. Deci asta e un bun, când ai cadre majoritatea titulare. Deci înseamnă că își dau interes din titular cu post la Cașă, își dă interesul ca ceea ce predă copiii să asumeze cât mai mult și să aibă performanță. Referitor la cultură, Biblioteca Comunală a desfășurat activitate conform unui orar de funcționare de 8 ore zilnic, luni vineri, având la dispoziția utilizatorilor un fond de carte de 8.441 de volume. Toate cu acces liber la raft și un număr de 4 calculatoare conectate la internet cu acces gratuit. Fapt care a făcut să crească atât un numărul utilizatorilor PC, cât și al cititorilor. Numărul utilizatorilor înscriși este de 425, iar cei vizitați activ în anul de curs este de 300. Noi înscriși 15, conform raportului statistic anual întocmit. S-a participat la cursul de formare profesională la Biblioteca Județeană Bacău. Datorită acestor cursuri, prin proiectul Biblionet, se pot iniția utilizatori începători în tehnologia informației și calculatoare. S-a participat la toate cursurile de instruire și perfecționare profesională, trimestrială, atât la Biblioteca Județeană, cât și la cea municipală. De asemenea, doamna bibliotecară a participat și susținut activitățile culturale ce s-au desfășurat în comuna noastră, prilejul sărbătorii zilei Cașin 2018. A participat și s-a adus aportul când a fost solicitat de activitățile culturale și s-au desfășurat în comuna noastră. S-a colaborat cu Biblioteca Municipală Radu Roseti și Biblioteca Comunală Onești și Biblioteca Comunală Măstrea Cașa, prin împrumuturi interbibliotecare, educările care au fost solicitate. S-a făcut o achiziție impresionată de carte, în valoare de 5.554 de lei, în anul acesta, cărți solicitate de elevi, în liste întocmite pe parcursul anului 2018, în colaborare cu cadre didactice la școală. Și am primit prin contract de donație un număr de 335 de volume, de la diferite persoane. Tretiacenco Iosif, 231 volume, Biblioteca Județeană, 14 volume, Vornicelul Cheie Nicolae, 90 de volume. Deci celelalte care în valoare de 5.554 sunt cumpărate de către primărie, în aprobarea Consiliului Local.
Și restul sunt donați. Donați impresionate, la domnul Hârtia, ce un fel foarte bun, care se duc la copii, 21 de copii sunt ei. Vedeți, e o cantitate destul de mare. Sau în combina cu Agrea Noare pentru Institutul Național de Statistică, se ține evidența zilnică a vizitatorilor și utilizatorilor, în paralel cu activitatea de bibliotecă, a fost îndeplinită și ales sarcina, privită de șeful ierarhic pentru arhivă. Pregătește și leagă dosare din toate sectoarele de activitate, din cadrul primăriei Cașa. Secretariat, 20 dosare, contabilitate, 30 dosare, agricol, 25 dosare, asistență socială și stare civil, 25 dosare, urbanism, 20 dosare, juridic, 23 dosare, achiziții publice, 19 dosare. Colaborează și răspunde zilnic solicitările sectorului urbanism, aproximativ 30 plan de situate, certificate urbanism, adrese Consiliului Județean, Tomeni. Răspunzând pozitiv și cu bună voință toate solicitările colegiului. Cu ocazia sărbătorilor zilei Cașun s-au organizat mai multe activități și anume. Defilarea căruțului covictiv, sesiunea de comunicări științifice, transformația și comunitatea, periplul la Obășa Miorisei, s-au depus coloanii sau ținut ceremonial religios la Crucea Recunoștinței, Ticăriei Cuița, s-a sfințit și rezerit placa comemorativă la cimitirul Crucilor de Vesteacă, de la Părău Sărat, expoziție de icoane sculptate, expoziție de costume populare din Republica Moldova, Ucraina și România, în România a fost mușcelene, sovejene și cășunene, expoziție de pictură, potrete și natură statică, a avut loc lansare de cărți, Sărbătoarea Moartei, Obârșia Mioriței, Moment și Monument pentru Perenizarea Sfântului Românesc și un român care își dorește să facă postul, autorul fiind domnul Constantin Tudose. Comuna noastră s-a împărțit cu localitatea Colibaș din Raionul Capul și localitatea Mahala din Raionul Noua Suliță, Ucraina. Festivitatea de frățire a avut loc într-un cadru festiv în curtea școlii, din satul Cașin, cei veniți de peste hotare, ținând un program artistic impresionant. În premieră a avut loc un concurs confront, Culița Sticăriei spre linia frontului, 2018. Aici țin să mulțumesc organizatorul din satul Culița și anume lui Dima Marius și Gheorghe Zărnescu, consilierul Sărnescu, care a fost organizatorii și au rămas surprinși toți cei care au venit în toate localitățile din Brăjurul, din Comunei Cașin, au fost impresionați de organizare și prin concursul în sine. Acțiunile făcute mai sus s-au desfășurat sub egida anului centenar al Marii Unii de la 1 decembrie 1918. Ca fiecare an s-a organizat Cupa Cașinului la Minifor, doar ediția noastră, unde a participat un număr însemnat de echipe. Aceste sărbători au fost încheiate cu un frumos spectacol de muzică populară și voie bună. În desfășurarea acestor activități, țin să mulțumesc domnul Tudose Constantin, Consiliul Local Cașin, domnului viceprimar, domnul profesor Zbârcea Gheorghe, domnul Roșu Constantin, domnul Brânză Constantin, doamne Comăneci Lica, doamne Dragul Aurica, doamne Liția Nicoleta și doamne Dragul Adina. Adina? Da? Doamne Liția Nicoleta și la toți cetățenii comunei noastre. La data de 1-10-2018, cu ocazia sărbătorii zilei pe soarele sfârșnice, în sala de ședință a Consiliului Local Cașin, într-un cadru festiv, s-au premiat cuplurile care au împlinit 50 de ani de căsnicie. Cu ocazia zilei eroilor și zilei naționale 1 decembrie, având în vedere că a fost un centenar, an centenar, a avut o frumoasă manifestări dedicate eroilor neamului, care au luptat pentru Marea Unirea Neamului Românesc, unde a participat de școlii Cașin, cadre didactice, preoții comune, funcționari publici ai primăriei Cașin, cetățenii ai comunei s-au depus coroane de flori și s-au prezentat alocoțiunilor verbale. Pare rău care ne-a spus, vedeți cât de frumos s-au pregătit anul acesta copiii de la școala Cașin, prin grijă a cadrului didactice, în cinstea anului centenar și a Marii Unii. Pe data de 19 decembrie a avut loc spectacol de Crăciun, unde au participat preșcolari și elevi din comuna noastră, un spectacol care, de punctul meu de vedere, și nu numai, a fost o reușită. Cu aprobarea Consiliului Local Cașin a fost împărțit de cadouri copiilor prezenți. Pe data de 22 decembrie a avut loc a 5-a ediție a concursului Miss și Mister Caritate 2018, acțiune care a umplut din nou sala Căminului Cultural din Cașin, cu locuitori de stat, fonduri strânse fiind donate în scop caritate. Pentru organizarea acestei acțiuni, tinerii au fost sprijiniți de primarul și viceprimarul Comunei Cașin. Pe data 31 decembrie s-au primit urătorii în fața primăriei, care au venit în număr foarte mare, atât din localitatea noastră, cât și din alte localități, făcând un spectacol pe cinci. Pe mine de sport, avem două echipe de fotbal, Liga 4, din Mătrâni, suntem cei mai tare județi la capitolul ăsta, și anume, ACS Măgura Cașin și Viitorul Culița. Ambele este venind turul de podium, Viitorul Culița pe locul 1 și ACS Măgura Cașin pe locul 3. Partidele de fotbal s-au disputat pe terenul la Tănase și pe terenul de sport din Culița. De lăudat este faptul că la echipa Viitorul Culița avem și grupe de copii, 8-12 ani, 12-14 ani, și 15-17 ani. Deci un lucru extraordinar pentru tine din comuna noastră, fiindcă au lucruri de face un sport și nu s-a pus de alte activități.
sau cel puțin să le țin sport în timpul care putea face altceva. Capitolul 6. Protecția mediului. Pe linie de mediu s-a continuat conștientizarea populației privind colectarea selectivă a deșeurilor și s-au amplasat pe raza comunei noastre containere special pentru, speciale pentru colectarea fie carton, sticlă, plastic și metal. Pe linie de colectare de deșeuri s-a născut o campanie în urma căreia s-au colectat deșeuri electrocasnice. În 1 septembrie am organizat acțiunea Lezui România, acțiune prin care cetățenii localității noastre, prin cu elevii de la școala Cașu, au sunut deșeuri abandonate pe raza localității, într-un volum destul de mare, circa 50 de etaje de mări, între aia mari, 120 de sau 240 de etaje. S-a ecologizat în enumerate rânduri, Pădurul Cașu, Pulița și Gărguța, Cuciur, Popii, precum și altul ce mărginesc, rânduri de 115, în locul comunalul 127, s-a constituit în permanență. La aceste lucrări au fost folosit beneficiarii ai venitului minim garantat, care au fost monitorizați de domnul, de doamna și domnul viceprimar. S-au achiziționat 60 de bănci stradale, care au fost montate astfel. 50 în Tocașe și 10 în Pulița, bănci echipate cu suportul pentru șori, dând astfel un aer de frumusețare a comunei noastre. De asemenea, s-a cosmetizat și anțului, care mărginez de 105 și 10-127, zona centrului 5, alocărcății, s-au plantat flori și arbori ornamentale. Capitolul 7. Urbanism și amenajare teritorială. În anul 2018 s-au emis numărul 96 de certificate de urbanism, din care 36 certificate pentru construcții de locuințe, anexe gospodării și 60 certificate pentru clasament la rețele de utilități digitale. S-au încasat taxa de primire a certificatului de urbanism în sumă de 1823 de lei. De asemenea, s-a emis un număr de 24 autorizații de construire pentru construcții locuințe, anexe gospodărești și 44 de autorizații pentru brașamente la rețele de utilități editare. S-a încasat taxa pentru emiterea autorizației de construire în sumă de 27.610 lei. S-a făcut excepție, s-a întocmit proces verbal la terminarea lucrărilor și certificat de atestare edificării, construcție de locuințe și anexe gospodărești. Capitolul 8. Agricultură și dezvoltare rurală. Pe perioada anului în curs s-au eliberat următoarele acte. 2200 de verințe pentru buletin, ajutoare sociale, alocații complementare, ajutor încălzire, APEA, EON, notorietate, anexa 1-2 pentru marcat materialele noastre. 6 tipuri de proprietate emise. 106 de verințe de rol, 17 hotărâri emise de Comisia Județeană, 8 titluri de proprietate rectificate, 32 dosare fond funciar trimise la Comisia Județeană, 27 de petiții. În cursul anului a fost deschise poziții de rost, s-au înscris date în registrul agricol, s-au verificat și completat registrele agricol, precum și alte activități desemnate de domnul primar. Capitolul 9. Investiții și achiziții publice. Odată cu intrarea în vigoare a legii numărul 98 din 2016, privind achiziții publice cu completările și modificări ulterioare, a legii numărul 99/2016, privind achiziții teritoriale, a legii numărul 100/2016, privind concesiunile de lucrări și concesiunile de servicii, asistată de achiziții publice din cadrul Comunei Cașu, se desfășoară conformitate cu principiile care stau la baza politicilor de reformare a achizițiilor publice astfel. Nediscriminarea și tratament egal pentru a se asigura o concurență loială. Recunoașterea reciprocă pentru acceptarea modificit pe piața UE, a diplomilor, certificatului, dar și acceptarea produselor și serviciilor lucrărilor oferite. Transparența care implică aducerea la cunoștință a tuturor posibilor doritori prin publicarea sistemului tuturor informațiilor. Proporționalitatea care asigură o corelare a cerințelor de calificare din partea autorităților contractante cu importanța gradului de dificultate în mărimea achiziției. Eficiența utilizării fondurilor prin atribuirea contractului de achiziție pe baza de competențe tehnice și economice care să reflecte avantajele raportului optim între calitate și preț. Asumarea răspundii determinarea clară a sarcinilor și atribuțiilor personale responsabile cu achiziții publice, urmărindu-se asigurarea profesionalismului, imparțialității și îndeplinirea independenței deciziilor adoptate pe parcursul derulării acestui proces. Evitarea conflictului de interese în scopul eliminării atribuirilor neloiale. La nivelul instituției nu există un compartiment specializat în domeniul achizițiilor publice și ca să ne aliniem cerințele legale la un domeniu, prin dispoziția primarului a fost numerizate persoanele care să îndeplinească atribuțiile compartimentului intern specializat, la fel ca și în anul 2017, am continuat cu doamna Măgureanu Micaela, dumnea ei având atribuții și în domeniul investițiilor a urbanismului, ceea ce privește emiterea certificatului de urbanism.
obținerea avizilor, autorizarea lucrărilor, organizarea recepției la terminarea lucrărilor și recepțiile finale, managementul și implementarea investițiilor cu fonduri de la bugetul local, buget de stat și fonduri europene nerambursabile. Activitatea de achiziții publice este foarte complexă și presupune mai multe etape până la realizarea unei achiziții. Întocmirea referatului de necesitate, în baza oportunității de realizare, asigurarea resurselor financiare din cadrul bugetului, aprobarea lui de operatorul de credite, includerea în programul anual de achiziții publice, includerea în cadrul strategiei anuale achizițiilor publice pe anul 2 bugetat, strategie de contractare, întocmirea caietului de sarcini din cadrul proprietății de atribuire, solicitarea ofertei de preț, sondarea pieței, realizarea propriu-zisă achiziției. Analiza și acceptarea ofertei de preț, ceea ce satisface necesitatea autorității contractante, lansarea comenzii ferme sau încheierea contractului. În perioada anului, ianuarie-decembrie anul curent, au fost derulate proceduri de achiziție cuprinse în planurile anuale de achiziții, în conformitate cu strategia anuală și achizițiile publice și a strategiei de contractare publicate în site-ul primăriei. Ponderea cea mai mare a achizițiilor, ca și număr, a avut achizițiile directe, consultându-se în acest sens ofertele operatorilor economici din catalogul SIA, cât și baza de date a primăriei și cu ofertele depuse la administratura primăriei, dar și prin publicarea pe SICAP, catalogul electronic publicitate anunțului achizițiilor. Cele mai importante achiziții realizate în această perioadă a fost cele pentru dezvoltarea proiectelor ce au primit finanțare europeană sau guvernamentală din Programul Național de Dezvoltare Locală 2, dar și cele finanțate la bugetul local în cadrul cheltuielilor neeligibile pe proiecte, dar și pentru funcționarea și gospodăria comunei Cașca. În luna februarie a anului 2018 s-au semnat contracte de finanțare din cadrul PNDL 2 pentru obiectivele. Dotare dispensarul Marsat Caș, Comuna Caș de Subacău, în valoare de 62.073 și extindere, reabilitare, modernizare și dotare dispensarul Marsat Caș, Comuna Caș de Subacău, în valoare de 403.621 lei. În timpul anului trecut s-au derulat procedurile de achiziții privind dotarea dispensarului amintite. Astfel, contractul de finanțare privind privitor la dotarea dispensarului din satul Cașcuvița a fost finalizat, recepționat și închis. În ceea ce privește dispensarul din satul Cașin, s-au realizat atât achizițiile privind dotarea, întocmirea serviciului de proiectare PTH și a serviciului de verificare proiect de specialități, achiziția serviciului de sprijinire și anchier și a lucrărilor. Lucrările de execuție au fost realizate în anul trecut la prima decontare realizată de Ministerul Dezvoltării în proporție de 80%. Și acum se apropie de final, urmând a se realiza recepția terminarea lucrărilor în curând și finalizarea contractului de finanțare la acest an. Pentru obiectivul modernizarea drumului de interes local în Comuna Caș de Subacău, circa 5,501 km de drum, în valoare de 4.452.214 lei, 0,16 bani, a continuat procedura specificată pentru atribuirea contractului de execuție lucrări cu finalizare și încheierea contractului în luna august 2018, când din catalogul SICAP a fost achiziționate și serviciile eligibile privind regizia de șantier. Având deja un cont avans în valoare de 1.780.926 de lei, s-a finalizat autorizarea lucrărilor la ISC, Bacău și Consiliul Județean și s-a emis certificatul lucrărilor de condusă o primă trașă. În anul care a trecut s-au achiziționat serviciile de consultanță privind managementul și implementarea proiectului. Pentru dotarea unei clădiri în vederea funcționării ei, ca cedul tineret în satul Curița, Comuna Caș și județul Bacău, și achiziția unui bulto excavator pentru Comuna Caș și județul Bacău. Aici achiziționându-se și serviciile auxiliare de achiziții prin catalogul SICAP, direct și realizarea procedurii certificate online cu avizul AFIR și ANAF, privind achiziția propriu-zisă a utilajului. Utilajul a fost furnizat și recepționat și contractul încheiat. În vederea funcționării celui de tineret, s-au realizat demersuri necesare, obținându-se avizul PSI prin proiectare și copilirea documentației necesare, achiziția lucrărilor din vederea autorizării PSI a fost de școli din satul Poița, unde funcționează și prevenția de copii din sensul uman. În anul trecut s-a continuat derularea obținerii avizului din cadrul contractului privind actualizarea planului urbanism general și alegamentului local de urbanism. Achiziționându-se servicii suplimentare, contractul de efectuare la elaborare de studii istorice și arhitecturale pentru actualizare PUC și regulamentul local de urbanism cu Comunei Cașa. Achiziționându-se servicii de proiectare și suplimentare prin achiziție directă din SICAP pentru proiectanți de specialitate care fac parte în registru arhitecților. În anul trecut s-a realizat achiziția publică de servicii proiectare direct din catalogul electronic online SICAP, privind extinderea rețelei de alimentare cu apă potabilă a drumului viilor, Comuna Caș de Subacău, sau obținut avizele conform certificatului de urbanism, urmând ca în anul 2019 să trecem la achiziția lucrărilor și realizarea efectivă a acestei investiții.
În perioada iulie 2018 s-a produs un nou fenomen hidrometeorologice majore, concretizate în inundații ce au afectat drumul comunal 127 din zona Poița, drumul comunal 127 din zona podului Comara Unica și podul de asemenea, dar și drumul comunal 125 Poița Copricea, pentru refacerea lor fiind alocat din fond de rezervă a guvernului 475.000 lei. Pentru refacerea au procedat la achiziția serviciilor, de ridicări topografice, analizarea studiilor topografice și întabulare, la achiziția studiilor geotehnice și a expertizei tehnice. De asta și durat acolo la Poița erau oamenii agitați că nu se face. Dar sunt și proceduri care trebuie să respectăm noi ca și instituții publice. Nu putem face o lucrare, mai ales la un drum sau un pod, care asigură siguranță rutieră, după capul nostru. Nu se întâmplă un accident, poate nu vina lucrările executate, dar se poate vină este cel care a lucrarea în piață a autorității locală. La achiziția serviciul a duc cât vine și lucrarea, cu sfertul, cu a fost o expertiză acolo, deci s-a făcut conform normativilor în vigoare. La achiziția serviciul de întocmirea documentațiilor tehnice, la întocmirea certificatului de urbanism, obținerea vizelor, autorizarea lucrărilor în situație de urgență, achiziția serviciul de dirigiție și anchet, la achiziția propriu-zisă a execuției lucrării. Întrucât achizițiile deschise s-au încadrat în pragul achizițiilor directe, absolut toate au fost selectate online din catalogul electronic SICAP, conform legislației în vigoare privind achizițiile publice. În perioada iulie-august a fost achiziționat cu fonduri de la bugetul local, prin achiziție directă offline, o notă justificativă, monumentul centenar al monumentului crucilor de mestreacă, dedicat eroilor căzuți în lupte în primul război mondial, care a fost amplasat în interzanul comunei Cașin, în satul Poița, zona satul Cașin, zona Drum Comunal 107, Cașin Poița, și inaugurat prilejul zilelor Cașinului 2018. După acest prilej a fost achiziționat servicii de cazare a invitaților, servicii culturale artistice, achiziționarea materialelor promoționale, toate prin achiziție directă, conform legislației în vigoare, offline sau offline. Tot cu prilejul zilelor de sărbătoare ale Cașinului, s-a realizat achiziție de lucrări privind reparația sediului administrativ al Consiliului Local, și igienizarea Căminului Cultural Cașin. Atribuirea execuției lucrării s-a realizat direct din catalogul SICAP online cu respectarea prevederilor legale. Având în vedere ecologizarea multor zone ale comune, realizarea de profilări și bascări la drumul în neasfaltate, afectate de deploi, închis deschis, profilarea ABR-ului Cașin în zona inundată cu Poița sau încheiat cu de închiriere în utilaje cu societăți specializate și listate online în catalogul electronic. În vederea extinderii trotuarelor, s-a finalizat intabularea terenului și achiziția serviciului de proiectare, la fel direct în catalogul online SICAP. Ca urmare a derulării programului operațional de infrastructură mare 2014-2020, în cazul ADIP, prin operatorul regional TC Crabie-SA Bacău, terenul pe care urmează să-i construie rezervorul de gospodărie a apelor Poița și stația de curare a apelor uzate Cașu, a trebuit pus la dispoziția investitorului. Adresat de public local, a achiziționat serviciile de evaluare, achiziționare, alipire și întabulare, favoarea comunei Cașin și introducerea de terenul în public a comunei Cașin. Cu privire, chiar acum lucrăm la scoaterea începutului agricol. Deci o grămadă de treabă pe și noi, cred că face treabă că fac și grabă la acest proiect. Deci scoatem începutul agricol la aceste două terenuri. Pentru asta s-au contractat cei de la OSPA ca să facă un studiu hidrologic și iar banii cheltuiți și alte părți. Dar suntem pentru primul de județ cu avul la CRAP, care aproape că ne este avizul la direcția agricolului privind scoaterea agricolului agricol. Asta vă propun cu noi și Mănăstirea Cașin, ca suntem la același proiect. Suntem la același proiect apă și canal. În master plan. Cu privirea dezvoltarea rețelelor utilitare și de infrastructură, amintim atribuirea contractului proiectare de execuție, lucrări de extindere de rețea electrică, strada primăverii, comuna Cașin de Subacă, în valoare de 97.683 de lei, cu TVA impus, care a fost atribuit prin anunț de publicație în SICAP, direct online, și recepționat în anul trecut. Totodată s-a aprobat delegarea de gestiune a serviciului de iluminat public și atribuirea contractului de servicii pentru iluminat public în comuna Cașin de Subacă, unei firme licențiate ANRSC și ANRE, prin publicarea unui anunț publicitar de participare online în SICAP. Ca în fiecare an s-a încheiat în anul 2018 contractul privind prestarea serviciului de dezepezire și combaterea poliului, un operator economic care deține utilaje de dezepezire și care se va mobiliza în interval de timp de o oră la solicitarea administrației comune Cașin. Contractul a fost solicitat atât de prefectura județului Bacău, cât și de poliția Onești. Având în vedere finalizarea situației juridice a terenurilor bisericii din satul Poița și a fundației ficate pe el, prin donarea lui de către Episcopia Romanului prin parohia Sfântul Nicolae din satul Poița către comuna Cașin, s-au finalizat prestarea serviciului de proiectare și verificare de specialitate,
la rezidență a PTIH pentru continuarea lucrării de construire la Biserica Ortodoxă Nașterea Maicii Domnului și Sfânta Mântuință Sofia, din sat Curiță, Comuna Cașul, s-au obținut toate avizele din certificatul urbanist, urmând ca să obține autorizația de construire. Astfel s-a demarat achiziția publică de lucrări prin procedură specificată, conform pragului stabilit de legea 98/2016 privind achiziții publice. Documentarea se află în data de 5-11. Auziți, da? 5-11-2018, în 5 noiembrie, în procedură de validare ANAP, Agenția Națională a Achizițiilor Publice, este ANAP-ul, pe SICAP, deși acest proces ar fi trebuit să dureze maxim 10 zile. Deci suntem cu documentația depusă la validare, să invalideze ANAP-ul, să ne publice pe SICAP, în 5-11-2018, din noiembrie anul trecut, care trebuie să dureze maxim 10 zile, așa spune legea, și nici acum nu ne-a validat, nu ne-a dat niciun răspuns. Nici măcar validare sau respingeți să modificăm ceva la ea. Asta e țara Caitlin, când am vorbit la ANAP, am zis că, într-adevăr, asta e legea, sunt obligați, în termen de decizii, să fac lucrul ăsta, dar nu există nicio sancțiune. Au foarte multe lucrări la nivel de analiz, de validat, și ei sunt puțin, și ea trebuie să așteptă. Dar totuși, este cam mulți lucrări, de-aia suntem mâinii februarie. La finalul anului trecut s-au achiziționat 350 de pachete de dulciuri cu ocazia Crăciunului pentru copiii din Cașin, felicitări cu ocazia Zilei Centenarului Unirii și cu ocazia Sărbătorului de iarnă. În cadrul activităților de achiziție publică au fost achiziționate o serie de servicii și materiale necesare activității administrative, dintre care amintim servicii de alimentare cu energie electrică, iluminat public și instituții, servicii de internet telefonie, servicii de maintenanță a sistemului informatic și a echipamentului Xerox, servicii privind controlul managerial intern, servicii privind sănătatea și securitatea muncii, servicii privind verificarea periodică a intranților, interior și exterior, servicii privind neutralizarea deșeurilor animale, servicii privind realizarea documentației pentru serviciul voluntariat situații de urgență, achiziția de combustibil pentru motocositoare și pompe, în vederea asigurării irigării terenului de fotbal, achiziția de materiale de curățenie, întreținere și vizite, achiziția de formulare pentru compartimentul de asistență social. Toate aceste achiziții se fac psihic. Păi, 3 lei, 2 lei, așa este legea, e cam complicat de lucru nici pe el, domnul, dar trebuie să respectăm la ceva. Capitolul 10. Ordine publică. Lucrătorii postului de poliție Cașin și-au desfășurat activitățile în conformitate cu prevederile legii 2018/2002 privind funcționarea poliției române, precum și în baza ordinilor, dispozițiilor și reglementărilor interne. Accentul s-a pus în general pe combaterea infracționalității în scopul asigurării liniștii și siguranță cetățeană. Lucrătorii postului de poliție Cașin colaborează cu instituția primarului pentru a interveni în rezolvarea unor probleme de evitare în comunitate. Deci, ca să tradiți cetățenilor din Cașin, că ei cred că poliția se coordonează primar. Nu. Poliția Națională are legat de colaborare cu instituția primării și atât. Ei se coordonează poliției județene și instituțiilor de primarie. Capitolul 1. În anul trecut au avut 18 ședințe ale Consiliului Local, 87 de hotărâri ale Consiliului Local, 27 de dispoziții ale primarului, 35 adeverințe privind dreptul de preemțiune, 26 de procese pe rol la judecătoria Onești, 14 procese la Tribunalul Bacău și 3 la Curtea de Apel Bacău. Majoritatea acestor procese reprezintând o modificare a titlului de proprietate care aveau numere topocadastrale greșite. Anul 2018, fiind un an centenar, a avut o încărcătură aparte. Un an de bun augur din punct de vedere economic, cultural și social, cu diverse probleme pe care am reușit să le depășim prin lucru în echipă și țin să mulțumesc Consiliul Local, domnilor viceprimari, funcționarilor publici din cadrul primăriei Cașin și, nu în ultimul rând, cetățenilor comunei Cașin. Vă mulțumesc frumos. Domnul primar, eu Deci, hotărârea privind aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Colectivului de Bacău. Se aprobă actul adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a Sistemului Integrat de Management al Deșeurilor Colectivului de Bacău, prevăzut în anexa 3, care face parte integrantă de prezentă hotărârea. Trei comunice și domnul lui Daniel, având cadrul de reprezentant al Comunei Cașin, în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară, pentru stabilizare va fost să voteze în conformitate cu prevederea articolului 1 de prezenta autorării în adunarea generală a Asociației.
Articolul 3. Se împuternice și primarul Comunei Caș, domnul Florin Daniel, având calitatea de reprezentant legal al Comunei Caș, ca numele și pentru Comuna Caș să semneze actul adițional numărul 3, dar cu documentul în poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeului Solide de Vieți Bacău. Articolul 4. Prezentul autorizării se va comunica persoanele memorizate la articolul 2 și 3, asociații din votare cu Comunitatea Bacău, prezentul județul Bacău, va fi adus la cunoștință publică în condițiile legii. Eu mai citit să nu mă interesează. Și așa o să implementează. Da. Vă citeați, vă citeți. Bă, dar nu puteți de ce? Fiindcă la probleme care s-au întâmplat acum, dată la salbitate, la toate divenții din urmă locuitor, care acolo la cerunțul 2011 și cel care am decărat numai Basnicole, a ajuns la niște datorii de către toate oatenilor către prestatorii, din Romplești și inclusiv de Hosut. Aceste datorii se regăsește din faptul a declarării numărul locuitor mai puțin. Și ca să vă dau un exemplu, eu am fost și eu circumspect la toată chestiunea asta și am făcut un calcul la nivel tutor. La orașul care s-a ridicat anul trecut în comuna noastră, dacă se mulțește cu bețul tutor, ajunge cu vreo 70.000 mai mult decât am plătit noi cu 2.770 de locuitori ca și taxă. Deci aproape cât avem noi ce-am calculat. Nici ei nu sunt, o să sunt nici oameni care lucrează. Totul este cu noi menajer, lumea nu este educat, nu selecție. Nu să fie atât de bun, dar orașul acesta este atât de acolo. Acum, a fost la 3, asta se urmărește. Începe cu 1 ianuarie 2000. Nu o să vedeți să plătim la tot. Pentru asta, fiecare oate se va organiza cu știi. Noi avem deja poziții pentru colectarea efectivă a cartonului pieții și mai departe. Dar, începând de data viitoare, când va fi mașina după noi în caș, va fi însoțit frutii cu domnul viceprimar și la legea primăriei, cu fiecare mașină în parte, și va ridica bunul la fiecare poartă. Dar înainte de asta o să facă, chiar astăzi să facem anunțul, o să punem cu toate gardurile și la fiecare în poartă, nu la fiecare în poartă să băgăm, câte ori fie volantă, prin care să aducă conștiință ce îi numesc de scoată. Să nu mai scoată bebuși, cenușii, găinați, scuzați-mă din expresie, dar să spunește găinați, da, găini, bun, da, păsări, dar scot la noi. Mătură curtea de nisip sau mătură acum în fața porții, că urma iernii rămâne foarte mult nisip la antiderea pantă, îl pune acolo. E, dacă ar scoate gardățile numai cu noi în așa, vă spun sincer, că am plătime cu sincer, mai puțin decât plătim acum. Povestea este alta, povestea se înfirmă tot. Ce fac ei cu celălalt deșeu? M-am gândit că în anunțul care vom face, că care are plastic, plastice, hârtie, carton, dar hârtia carton de regulă la țară sunt cam mari. Sticlă sau metal, să-i pune separat și când iar că trebuie cu Romplești, când vine în ziua să ridice de la contagene, o zi înainte, domnul viceprimar cu ceilalți social, cu căruțele, să strângă la fiecare în parte, duce cu toți acolo, strânge saci cu acest deșeu, le aduce în spate primării în saci, cu venașe, și o să ducă... Deci, discutați cu Romplești, să pună o zi, cum ești și pe alte localități, pe oraș, de exemplu, sunt bătălia mea, când contează numai banii care îi vom da la subiectare. Și omul la poartă poate să scoată presortat, adică să amestece cartonul cu plasticul, pentru că la stația de sortare se face sortare. Da, da, se ia presortat și se sortează. Da, și bici, dar nu-l amesteci cu menajerul astfel încât să îngreunezi cantitatea de gunoi menajer. Se duce la groapă pe nailoane, cartoane, când se pot... Deci asta ar fi și una soluție, ca să plătim mai puțin. Am zis că asta nu i-a vorbat asta 682 de lei. 682. Anul ăsta, acum, astăzi, vă dau o altă hotărâre pe care vă subvenționa noi, pățin local, la 5 lei. Deci cetățeanul plătează 5 lei și noi vă subvenționa 1,82 lei. Este legal cu cât de cât legal, cu tamul de cât. Cât de cât legal, da, este. Au dat și alte. 1,82 lei, 2,770. Da, vă subvenționa, asta e, nici nu putem, dacă nu, vom ajunge să oameni. Să acordăm iar subvenții. Cum a acordat subvenția asta de 68.000 de lei, vom ajunge să facem același lucru.
să acord viață și aia 68.000 de lei, pentru că ceea ce nu se încasează, pentru că auză că omul este foarte mult. Deci aia este, a ajuns la 6.82 la țară, la Cașmu, la situația financiară a locuitorului, este destul de mult. Această hotărâre a aprobat-o și cu Comuna Buciu, Comuna Bârstănești și toată lumea vrea ca și cu ea la fel, sub niciunul. Dacă o scădea cantitatea după noi și atunci, la, ca nu se împărțit la tonă, automat va scădea și taxa, nici noi nu vom da subvenția, practic. Nu voi aborda în subvenție și va scădea taxa. Dacă vom fi conștienți că asta depinde de noi, de noi. Nu depinde de altcineva, nu depinde nici de opresc, nici de recursuri. Este de operator, au și taxe aprobate, licitate, ei și încasează bani. Nu și încasează bani, a zis că planul de lucru s-a blocat. Nu-i la noi marea, că am vorbit și cu dreptul la DIS și la, la Ecosud. Nu la, la Cașin este mai datorie. Mai datorie este la mari orașe. Onești au IT-uri și Miliani, care astăzi e achit. Ieri am avut ținut coții locali și e achit. Moineștiul au și aia vreo 90 miliarde, care spune că nu are bani. Dărmăneștiul au și 90 miliarde. Deci, ăștia sunt mari. Deci, de atunci la domnul Pres la, și la... Și ăștia l-ați tipic. Am vrut cu domnul director la DIS. Dacă până mâine, noi mâine vă plăti și mâine, că s-a apropo astăzi subvenția, noi mâine vă plăti. Dacă până mâine se încasează, mă știu de la 30 miliarde, 60 miliarde, se va dupluca serviciul. Dupluca serviciul. Nu, e posibil, mă este ședință și eu am solicitat domnul meu, aici este posibil local, sâmbătă este vin la Cașa. Mă este discutat dacă va porni de sâmbătă în serviciu. Vă chema oamenii la muncă, dar nu sunt sigur pe asta. Deci, cu, deci directul era nesigur, spune că după data de 3 va începe cu siguranță, dar dacă se vor da astea 60 miliarde. Că altfel nu vor debloca. Ecosudul unde blochează cu capa, la presă nu poate să transporte. Eu m-am rugat să-l trebuie, la două vinci luați, două primar și cu dragă inimă, că mă cunosc cu oameni. Și noi încă trebuie, rămân cu gunoiul în mașină și n-am vrut eu descărca, în gheață și mă dai cu balotul, cu subiect. Oamenii trebuie să înțeleagă, mă bucur că acest eveniment cu Nicolii s-a întâmplat în luna lui ianuarie, pe vremii frigoroase, deci nu-i în vară, nu-i în luna lui august, o să fie atât de grafic, era mai rău atunci, dar mă bucur. Mă bucur că s-a întâmplat acum, dar mă bucur chiar greu, că nu am dat foarte, dar să știți că se știa de mult. Se știa de foarte mult și s-a tărăgănat până când cei de la Ecosud, care nu și-au primit aproape mai de două bani, că mă prezint ceva mai pesat. Și astfel la ușor, asta e situația. Este un proiect făcut mai mult, aprobat, nu știu, nu știu dacă eram necut un consilier, când s-a aprobat, am achizat cu toții atunci să facem parte la această asociație mare, trebuie să ne asumăm, să mergem continuare. Știți cum e când mă spun, doar este legal sau nu este legal. Autoritățile statului mi-au dat răspunsul care e clar, care e 2P. Cum spunea, concurenții, asta concurenții. Consiliul de concurență ne-a dat răspunsul cel mai clar, adică în sensul că se poate subvenționa la bugetul local cu subvenționat și statul, pe minimis, da? Consiliul că a fost subvenționat, dar cum ar fi servicii sau cheltuieli făcute numai de persoane fizice, nu de persoane juridice. Noi acum vom achita numai ce înseamnă în populație, ce și așa domnul. Și sunt datorii la persoane juridice, nu ne băgăm că banii se vor imputa. Dar este o schemă, o schemă destul de complicată, doamna Solidar, pe care s-a fost acest minimis. Dar suntem acolo undeva, zic eu, anumite alegeri, tot județul aprobă aceste acțiuni. Am mers și noi la ședință, am zis toată ce o poții facem ca la piață, ce o poții, la da, poții cu toții, dacă o fi. Deci sperăm să fie bine și... Dar altă soluție, dacă aveți o altă soluție, poate n-a văzut o nimic până acum, să vă pot spune. Cum procedați cu restul care n-au achitat? La fel, la niște măsuri? Da, măsuri s-au luat. Da, eu vă spun, măsuri s-au luat. Chiar am pus foarte mult în capul. Ca, deci, ca și primar, când faci copilul pensii sau salarii, vă spun că ăla nu trebuie niciodată. Dacă omul realizează și este conștient și omul este realist, că îl dă seama noi, am greșit cu ceilalți plătiți, trebuie să mă compune și eu ca ceilalți. Dar cum majoritatea, cu puțin de aia, mi-a pus foarte multe familii în capul din Cașa. Deci a făcut în zona Bărăcea, partea de jos, cu anumite uliță acolo, nu plătea niciunul. Și le-a făcut propriul pensii la toți. A ieșit și frumos, a venit și la primărie, om care l-a ajutat să-i fie doar deci primarul, nu avea apă cu pensii și mai departe. Și m-a ajutat să-i fac, cu toate că nu aveam obligația, fiindcă nu fost cel la tipul respectiv, dar am reușit să-l ajutăm. Și n-a înțeles lucrul ăsta, că ei nu plătesc, ei nu scop cu noi, sau la altul din. Ei, adică dacă sunt familii nevoiașe, dintr-o pătură socială joasă, înțelegem, dar dacă sunt
au o pensie, au un venit de pensie de social. Și nu vor din ambiție, deja despre altceva. Deci i-a altceva, adică... Mă puteți să vă propun, adică, și mă colegi. Dacă sunt oameni necăjiți și au trei membri de familie, măcar să plătească pentru unul sau... Aici nu e problema aici. Problema nu stă asta aici. Problema la care au care la mici, sunt la cei care tot și-au venit. Nu, ăștia să plătesc. Aici ar fi, aici până la urmă, dacă avea, o să fac un calcul, ce sumă ar avea ăștia de scandă? Și o fac o subvenție de partea costului local pentru persoane. Și o motivăm că oamenii sunt la limita existenței. Deci nu are, dacă el nu are nici venit sau are ajutor social, nu se mai dea bani și la gunoi și astfel de cei de cu lume. Dar acolo se poate face pentru că sunt limitai în cap. La cei? Dar... Ceilalți, dacă ei au ambiții, nu puteam da. Avea și noi ambiții? Vă zic cum ar. Da, am zis, s-a făcut proprii de la ca și impozite securiană, s-a făcut proprii cu pensii, salarii, s-a făcut și la cei care au amenzi, multe. Da. Iată, sunt niște bani care sunt care se face la nivel local. 60-40 de ani, salarii. Da, hai să mai un pic, dacă se poate. Da. Un pic, domnul Mar. Vis-a-vis de penalități. Mi se par cam mari. Care penalități? La noi. Păi da, dar și OAT-ul, dacă nu plătește, nu. Este stipulat în actul adițional, este care este o patru asupra. Nu, dar echipuși penalități. Nu e mai oprești Care... Nu, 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 plătești în februarie, pe tot anul. Așa, îți iau un leu, nu e o sumă, un leu penalitate, în schimb faptul că plătești 11 luni în avans, mi se pare corect. Nu există o... Avem și discuții, dar atunci mi-e primat ceva asta. Bun, se întâmplă. Ați zis de ce pe mine, Deci factura către Rompresc, către Rompresc, era către Rompresc, acum putin regla Rompresc, factura către, dacă nu plătim la timp, ei percep penalități. Automat, și cel care nu plătește la timp, cu taxa sau pe care, percep penalități, ca acele penalități fie folosite în factura care îl dăm mai departe. Că nu putem noi penalitățile unui cetățean, nu putem noi subvenționa penalitățile. Îi subvenționezi din taxa. Da, penalitățile... Dar faptul că eu îți dau, eu... În avans, fiecare lună și dai. Da, așa dau și eu totalul, dar... Dar nu vezi de cap, da, haideți să trecem mai departe. Hotărârea privind aprobarea astfel de la numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport de șeful municipal de Subacău. Aprobarea care este modificată de practură 10 compania în prest serviciu. Comisia pentru administrație publică, juridică, apărarea ordinii și liniștii publice, a drepturilor cetățenilor, analizând proiectul de ordine aprobarea actului adițional numărul 3, la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al deșeurilor solide din județul Bacău, considerăm că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 de Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliului Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrare, Domeniul Public și Privat al Comunii, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al deșeurilor solide în județul Bacău, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Proiect de hotărâre privind acordarea unei subvenții din buget local pentru finanțarea serviciului public al vizării. Este vorba de suma de 60.842. Alți tamonei, în proiectul mai mult. Dar în cazul de ieri de această diferență, la domnul copilor. Uh.
Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire, Comunală, Protecția Mediului, Politici, Comerț, analizând proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractului concesionare pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport deșeurilor municipale al județului Bacău, numărul 120/2357 din 06/05/2015. Aprobarea tarifelor modificate al operatorului tehnice compania Rombrese S.A. consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 de legea autorității publice locale numărul 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da, ce faceți? Da. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștei Publice a Drepturilor Cetățenilor a dat proiectul de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul public al localului pentru funcționarea serviciului public de autoritate. E vorba de banii aia care le-a citit domnul primar. Considerăm că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din legea Administrației Publice Locale, 215/2001, republicată, avizăm proiectul de și propunem ca acesta Consiliul Local să fie adoptat în forma prezentată. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire, Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind acordarea unei subvenții din bugetul public local pentru finanțarea serviciilor publice de salubrizare, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 de legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Proiectul de hotărâre privind aprobarea impozitului statului local pe anul 2019. Hotărâre. Articolul 1. În anul 2019, impozitul statului local rămân la nivelul anului 2018. Sunt mulți. Rămân la același nivel. Să încasăm bucatea acel și va fi bine. Articolul 2. Prezenta hotărârii intră în vigoare începând cu data din 1 ianuarie 2019. Articolul 3. Prezenta hotărârii comunică primarului, efectul de debatăm un termen de 10 zile de la adoptare, precum și compartimentul buget finanțe de ministru. Articolul 4. Compartimentul buget autoritate de ministru și achiziții publice va duce la devenire prezenta hotărârii. Da. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie, Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiecte de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale de anul 2019, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 de legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, analizăm proiecte de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da, mulțumim. Proiectul de hotărâre privind indexarea chiriilor și a edevenției la imobile închiriate și concesionate. Știți că aici este lege clară, publicat în care la imobilele concesionate și închiriate se aplică indicele inflației anului anterior. Aici avem ce face. Articolul 1. Pentru anul 2019, începând cu data 1 ianuarie 2019, se indexează chiria și edevența în conformitate cu rata de inflație 4,63%, la imobilele închiriate sau concesionate ale de Consiliul Local Cașin, unor persoane juridice, fizice, după cum urmează. Teren domeniul public, 50 metri pătrați, I.I. Muș Maria, ajunge la suma de 2.287 de lei, teren stația autobuz, 34 metri pătrați, 10 avicum, TRL Cașin, concesiune, 1.995 lei, teren domeniul public, 39 metri pătrați, 10 IOMO, TRL Cașin, 1.242 lei, distanțare medicală, construcție 67,80 metri pătrați, teren aferent, 31,50 metri pătrați, CMI Dr. Stella Ionescu, concesiune, 580 lei, pășune domeniul privat, lotul 6, 29,28 de hectare, persoane fizică autorizată, Iuță Gheorghe, 16,469 de lei, pășune domeniul privat, lotul 2, 48,40 hectare, persoane fizică autorizată, Iuță Gheorghe, 7.042 de lei. Pășunie domeniu privat, lotul 5, 29,28 hectare, Iuță Gheorghe, 13.469 de lei. Aici vedeți o diferență, mă gândiți pe hectare, ne puțin și mai mult. Așa s-a citat. Și în 2020 va fi așa și tot. Acolo a fost bătaia mare, prostul nu deau stăniș. A văzut că el dă pe aceea cu două loturi, deci pe această prafață, practic, dă
Au citat și astăzi. Pășine domeniul privat, lotul nou, 7 hectare, Bălănică Ioan, 673 de lei. Pășine domeniul privat, întreprindere individuală, Brebne Adrian, 3.083 de lei. Pășine domeniul privat, lotul 3, 48,41 de hectare, 10 maximic SRL Cașă, 2.593 de lei. Pășine domeniul privat, lotul 1, 48,79 de hectare, Cepoia Gheorghe Adrian, 2637 de lei. Farmacie, construcție 36 metri pătrați și teren aferent 31 metri pătrați, SC Radifarm, SRL Onești, 1704 lei. Totalul este, va fi anunțat în casat, 56.711 lei. Articolul 2 prezintă autorizare să comunică persoanele prezentă la articolul 1, prevenit de sub acă, un teren de 10 zile de la data adoptării. Articolul 3. Secretarul Comune și Compartimentul Buget, Contabilitate de Venituri și Achiziții Publice vor duce la îndeplinire prezent autorități. Da, Comisia pentru Programul de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind indexarea adquiririlor și a rezervenței la imobile închiriate și concesionate, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Proiect de hotărâre privind însușirea și aprobarea documentației cadastrale de dezlipirea terenurilor aferente clădirilor, cămin cultural și fostă baie comunală ce aparțin domeniul public al Comunei Cașă. În anii 2007 a fost făcut un cadastru după asta administrației, prin care terenul care a unde este baia comunală și cămin cultural, totul a fost lucrat la căminul cultural. Acum, când noi am făcut proiectul de extindere și modernizare a căminului cultural, s-a văzut lucrul acesta și nu este voie. Fiecare construcție este cu destinație distinctă și atunci fiecare trebuie să aibă terenul aferent separat, trecut și în domeniul public. Articolul 3, sușie este lucrarea de specialitate denumită plan de aplasament și delimitarea imobilului, cu propunerea de dezlipire executată de SECE INGO Cațele de Onești, vizată de biroul de cadastru publicitate imobiliară Marcos, sub numărul 21.085 din 21.09.2018, conform anexei numărul 1, care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Articolul 2. Se aprobă de îndeplinirea imobilului, terenul aferent de căderilor căminului cultural și costă baie comunală, terenul situat din Comuna Cașă, Cătate Publică Comunei Cașă, cu numărul cadastral 60.659, înscris în cartea funciară 60.659 a Comunei Cașă, în două lucruri, după cum urmează. Lotul numărul 1, imobil cu numărul cadastral 62.659, a fost suprafața de 3.40 metri pătrați, cartierul de depus construcții, fost în baie comunală din satul Cașă, Cătate Publică Comunei Cașă. Lotul 2, imobil cu numărul cadastral 62.658, având suprafața aproximată de 1.000 metri pătrați, categoria de folosință, curs construcții, căminul construcat în statul Cașă, proprietate publică a Comunei Cașă. Data de identificare a imobililor prevăzute la anexul 2, sunt cele prevăzute la anexul 2 și 3, care fac parte integrantă prin hotărâre. Deci s-au dezmembrat terenurile și fiecare construcție și are terenul ei acum, cu viitorul, când vom face investiții, indiferent sau ce destinație va da plătirii, cum a fost la bani comunal, nu o să avem probleme. Să știți că e o procedură destul de greoaie. Trebuie să mergi cu notariat. Cu notariat de stat, să faci prezipile, să faci toate și taxe și bani. Și urmarea acestui proiect, urmează următorul proiect care, pentru codificare în inventar, la poziție. Cu speranța aminerată, da? Și bun. Comisia pentru Programul de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrare, Domeniul Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț. Analizăm proiectul de hotărâre privind însușirea și aprobarea documentației cadastrale de dezlipire a terenului aferentei clădirilor căminului cultural și fosta baia comunală din satul Cașin, ce aparțin domeniului public al Comunei Cașin, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Și următorul raport, Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind modificarea poziției 173 și a poziției 176 din inventarul bunurilor ce aparțin domeniul public al Comunei, consideră că acesta este necesar și oportun.
conform prevederii, articolul 44, de legea administrativă locală numărul 215/2001 rectificată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem pentru local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Proiectul de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază de funcționarii publici și personalul contractual din cadrul familiei ocupaționale administrației, din cadrul primăriei, aparatului de specialitate al primarului și din serviciile publice din subordinea Consiliului Local. A comunicării de Subacău, începând cu data de 1.1.2019. Articolul 1. Începând cu data de 1 ianuarie 2019, se stabilesc salariile de bază aferente funcțiilor din cadrul familiei ocupaționale administrației, utilizate în cadrul primăriei, aparatul de specialitate a primarului și din serviciile publice din subordinea Consiliului Local al Comunei Cașin, de Subacău, conform anexei la prezenta hotărârii care face parte integrantă din aceasta. Cu aceeași dată se acordă indemnizație de grană, personal de prevăzut la anexă, prezenta hotărârii, în cuantum de 347 de lei per lună, pe persoană, proporțional cu zilele lucrate în luna anterioară și vouchere de vacanță în cuantum de 1.400 de lei persoană. Drepturile salariale ale personalului prevăzut la articolul 1 al comun se stabilesc prin dispoziția primarului comune Cașin de Subacău. Articolul 2. Soluționarea contestată în legătură cu stabilirea salariului de bază, acordul la creșterea salariului, a premiilor și altul drepturi care se acordă este de competența coordonatorului de premii. Contestația poate fi depusă în termen de 20 de zile de excepție la data comunicării actului administrativ de stabilire a drepturilor salariale la sediul coordonatorului de premii. Coordonatorul de premii soluționează contestată în termen de 30 zile calendaristice. În posibilă modul de soluționare a contestației, persoanele nemulțumite se poate adresa instanțe de contencios administrativ sau, după caz, instanțe judecătorești competente potrivit legii în termen de 30 de zile care are de exigit data comunicării soluționării contestației. Instanța se pronunță de urgență și precădere. Secretarul Comunei va comunica cu prezentul autorului primar, comunica și în compartimentul buget contractat de vincul și așa publice persoanele care ocupă funcții prevăzute în anexa și serviciul de Subacău și va fi adusă la conștiință publică prima afișare la sediul instituției precum și prezentul primării. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice a Drepturilor Cetățenilor a rezolvat proiectul de hotărâre prin stabilirea calității de bază pentru funcționarii publici și personalul contractat din cadrul familiei ocupaționale, administrație, în cadrul primăriei, aparatul de specialitate al primarului și din serviciile publice din subordinea Consiliului Local al Comunei Cașin, județul Bacău, începând cu data de 01.01.2019, consider că acesta este necesar și oportun. În conformitate cu articolul 44 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, avizând proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrarea, Domeniul Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind stabilirea salariilor de bază pentru funcționarii publici și personalul contractual din cadrul familiei ocupaționale administrației din cadrul primăriei, de specialitate al primarului și din servicii publice pentru ordinea Consiliului Local al Comunei Cașin, județul Bacău, începând cu data de 01.01.2019, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 de Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Mulțumim. Proiect de hotărâre privind aprobarea suplimentării cheltuielilor neeligibile pentru investiția, dotarea unui încălziri în vederea funcționării ca acestui tineret în comuna Cașin de Subacău. O să vă citesc reviatul de specialitate prin care o să știți despre ce este vorba. Stimați domn consilier, la nivelul teritoriului de pe Valea Sudului, încă din 2009 s-a accentuat necesitatea funcționării unei structuri care să reunească reprezentanți ai sectoarelor public-privat și tot civile, dintr-un teritoriu stabilit, să identifice punctele slabe și tași, să stabilească prioritățile teritoriilor, să implementeze acțiunile corespunzătoare și apoi să împărtășească experiența și bunele practici cu alte structuri parteneriate similare. Acest fapt a generat intrare și ulterior extinderea asociației GAL Valea Sudului și Bacău, din care și comuna Cașin face parte chiar ca un membru fondator. Grupul de acțiune locală GAL Valea Sudului și Bacău funcționează ca o structură asociativă cu personalitate juridică în baza ordonanței cu privire la asociații și fundații. În strategia de dezvoltare a GAL Valea Sudului s-a aprobat finanțarea unor măsuri grupate pe măsuri de intervenție prevăzute la articolul 5 din Regulamentul Uniunii Europene, 1.305/2013.
Legislație ce primează în fața unei cele naționale măsuri la care a aplicat și Comuna ca și membru în acest parteneriat. Achiziționarea de deputări și servicii pentru sprijinirea conservării patrimoniului material și imaterial local, M6, prioritare 6, promovare incluziunii sociale, a reducerii sărăciei și a dezvoltării economice în zonele rurale. Sunt măsura 6B, încurajarea dezvoltării locale în zonele rurale. Investiții locale de bază destinate populației rurale, inclusiv a celor din agrement cultural și infrastructură M7, prioritate 6, promovarea incluziunii sociale, a reducerii sărăciei și dezvoltării economice în zonele rurale. Sub măsura 6B, încurajarea dezvoltării locale în zonele rurale, concretizează în investiție. Dotarea unei clădiri în vederea funcționării ca centru de tineresc în Comuna Cașu, sat Culița, județul Bacău. În cadrul acestei investiții aprobate prin HD Cașu numărul 49 din 17.07.2017, eu, primarul Comunei Cașu, achiziționez pentru comunitatea mea dotări specifice pentru funcționarea unui centru de tineret în cadrul comunii. Dotări ce constau în roata orarului, planșe de modelaj cu lut, instrumente muzicale, mobilier specific, șevalete pentru pictură, culori, pensoane și alte lucruri în vederea dezvoltării aptitudinilor pentru creație artistică, plastică și meșteșugărească locală, păstrarea tradițiilor pe aceste meleaguri și nu numai. Finanțarea investiției se realizează prin Galbaia Totușului și reprezintă banii europeni, cu finanțare din ambursabil, în proporție de 100%, bazată cu finanțare cu care va contribui Comuna Cașu, fiind cea necesară pentru tocmirea cei de finanțare de către o firmă de consultanță, în vederea depunerii acestui proiect. 9.815 lei, fără TVA, la care se adaugă 19% în valoare, TVA 19% în valoare total de 1864 lei. Conform contractului de finanțare semnat cu AFIR România, prin România. Da? Datorită diferenței de curs valutar, față de ofertele artistilor economici depuse la cererea de finanțare în 2017, au apărut cheltuieli neeligibile instrumentare. Deci în 2017 s-a depus, era un curs valutar. Așa a fost și un euro cam eu a căzut și euro a explodat. Da? E nevoie de cheltuieli instrumentare care să constituie la cofinanțarea comunicată la acest proiect în valoare de 1438 lei, fără TVA, la care s-a dat TVA 19% în valoare de 273 lei. Având în vedere motivele expuse mai sus și faptul că acest proiect trebuie realizat și implementat, conform angajamentului luat prin semnarea contractului de finanțare, supun aprobării Consiliului Local propunerea de aprobare a suplimentării cheltuielilor neeligibile pentru investiția, dotarea unui clădiri în vederea funcționării ca centru tineret în Comuna Cașu, la Culița, județul Bacău. Da, Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Bugetul Finanței, Administrarea domeniului public și privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind aprobarea suplimentării cheltuielilor neeligibile pentru proiectul dotarea unui clădiri în vederea funcționării ca centru de tineret în Comuna Cașu, județul Bacău, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, ajutăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL numărul 78 din 29.11.2018, după aprobarea planului anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul de sistem integrat de management al deșeurilor, Solinii de Bacău, și acum am numit taxe speciale de salubrizare pentru anul 2019. Am studiat mai înainte, dar o să citesc. Articolul se aprobă modificarea și completarea HL numărul 78 din 29.11.2018, privind aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul sistem integrat de management al deșeurilor Solinii de Bacău, după cum urmează. Articolul 2. După articolul 4 se introduce articolul 4 prim, următorul cumprins. Articolul 4 prim. Se aprobă taxa specială de salubrizare pentru anul 2019 în cuantum de 6,82 de lei persoană per lună pentru utilizatorii casnici și în cuantum de 14,99 de lei per persoană per lună pentru utilizatorii non-casnici. Articolul 2. Se aprobă subvenționarea taxei speciale de salubrizare aferentă anului 2019 pentru utilizatorii casnici, aprobată la liniatul 1, aprezentului articol, din bugetul local al Comunei Cașu, un cuantum de 1,82 de lei per persoană. Deci va rămâne cetățeanul cu 5 lei. Da. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice a Drepturilor Cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre prin modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 78 din 29.11.2018 privind aprobarea
pentru, pardon, aprobarea planului anual de evoluție a taxei de speciale, al taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide din județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2019, considerând că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economico-Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Răspărimire, Comunală, Protecția, Mediului, Servicii și Comerț, analizând proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea HCL numărul 78/2001-29/2011 pentru aprobarea planului anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2019, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din legea administrației publice locale numărul 215/2001 republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 1 la programul de delegare prin concesiunea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri în județul Bacău numărul 1078/1087 din 16/4/2018. Deci aici avem un felul următor. Este vorba de noi care se putează la brav, la impostul. Și să explic despre ce este vorba, un pic. Articolul 1. Se aprobă actul adițional numărul 1 de delegare prin concesiunea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri în județul Bacău, prevăzut în anexa care face parte integrantă de privința autorilor. Se împotrivnicește, puternicește domnul Solor Daniel, având calitatea de reprezentant al Comunei Cașin, la adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitare pentru Stabilizare Bacău, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 din prezenta hotărâre în adunarea generală a Asociației. Articolul 3 se împotrivnicește președintele Asociației de Dezvoltare Intercomunitare pentru Stabilizare Bacău, domnul Sorin Brașoveanu, ca în numele și pentru Asociația de Dezvoltare Intercomunitare pentru Stabilizare Bacău, ca dat de mandatar al Comunei Cașin să semneze actul la contractul de delegare prin concesiune a gestiunii serviciului de operare a instalațiilor deșeuri în județul Bacău. Articolul 4, prezentă autorizare, se va comunica persoanele numerizate la articolul 2 și 3, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Stabilizare Bacău, prefectul de Bacău și va fi adus la poștă publică în condiții de lege. Comisia pentru în prezent este în vigoare ordonanța de urgență numărul 74/2018, pentru modificarea și completarea legii numărul 211/2018, privind regimul deșeurilor, și a legii numărul 249/2015 privind modalitatea de gestionare a ambalajelor și a deșeurilor de ambalaje și a ordonanței de urgență a Guvernului numărul 196/2005 prin fondul de mediu, cu modificări și cuplitări ulterioare prin care creată măsura a fost instituită și o contribuție pentru economia circulară cu aplicare și computată de 1 ianuarie 2019 în valoare de 30 de lei puse via per ton, deci la gunoiul depozitat. Acum, studii care am avut cu cei de la ADIF, și oamenii au vorbit la modul cel mai serios, chiar într-o zi cu primarul la Unești, acești bani vor fi suportați de Guvernul României și nu de noi. Deci, doamna trebuie aprobat această... Ca... Da, da. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștei Publice a Drepturilor Cetățenilor analizând proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 1 la contractul de delegare prin concesiunea gestiunii serviciului de operare a instituțiilor de deșeuri în județul Bacău, numărul 1078/1087, din 16/4/2018, consider că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale, 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 1 la contractul de delegare prin concesiunea gestiunii serviciului de operare a instalațiilor de deșeuri în județul Bacău numărul 1078
07/1087 din 16/04/2018, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor, articolul 44 din legea administrației publice locale, numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Mulțumim. Proiect privind aprobarea organizării și desfășurării protecției civile pe teritoriul Comunei Cașin și responsabilitățile ce revin faptul de cinci de teritoriul comun. Este foarte mult citit, știți prea bine că aprobăm fiecare an, tot atribuțiunile pe protecție civilă, ceea ce înseamnă dezastre și tot orice eveniment început, care se poate aparte asupra lucrării civile. Că șeful FDSU l-am scris la cursul, la Bacău, la cursul protecției civilă, să facă, că noi normal trebuie să avem angajat primărie și un inspector de protecție civilă. Dar acum, în noilor reglementări, șeful SDSU poate să dețină și acest cumulez cu funcția șefului de protecție civilă. Cam da. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștei Publice a Drepturilor Cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre privind aprobarea organizării și desfășurării protecției civile pe teritoriul Comunei Cașin și a responsabilităților ce revin factorilor de decizie pe teritoriul Comunei, considerăm că acesta este necesar și oportun. Conformitate cu prevederea articolului legislației administrației publice, numărul 215, publicată, avem proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Proiect de hotărâre privind organizarea și funcționarea rețelei școlare de învățământ preuniversitar de stat a Comunei Cașin și Bacău pentru anul școlar 2019-2020. Articolul 1. Se aprobă rețeaua unităților de învățământ preuniversitar cu personalitate juridică de stat a Comunei Cașin și Bacău pentru anul școlar 2019-2020, conform anexei ce face parte integrantă de prezentă hotărâre. Articolul 2. Secretarul Comunei va comunica prezentă hotărâre primarului Comunei Cașin Colegii la ziare cu Sfântul Nicolae Cuslaru, stat Cașul, Comuna Cașul, Inspectoratului Școlar al județului Bacău și instituție privind județul Bacău. Deci, în raza comunii avem școala gimnazială de Sfântul Nicolae Cuslaru, da, Cașul, forma de proprietate publică de interes național și local. Și credința cu programul Valcurița, forma de proprietate publică de interes național și local. Această hotărârea anual o cer cu ceilalți titulari să fie supărați. Raport de avizare. Comisia pentru Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive și de Agrement analizând proiectul de hotărâre privind organizarea rețelei școlare de învățământ pe Universitar de Stat a Comunei Cașin, Județul Bacău, pentru anul școlar 2019-2020, constată că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 de legea administrației publice locale, numărul 215/2001, republicat, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliului Local să-l adopte în forma prezentată. Aș vrea să spun două cuvinte, toată lumea se vorbește acum situația care avem. Noi, Consiliul Local, am înțeles și am aprobat întotdeauna toate hotărârile care le-au solicitat județul pentru această societate de deșeuri care administrează teritoriul județului Bacău. Sunt de acord să plătim și cred că toți sunt de la sentimentul meu și să fim de acord cu tot ceea ce ne solicită ei, dar aș ruga prin dumneavoastră, prin participați la ședințele care sunt, ca această societate să-și achite obligațiile față de cetățeni, adică să aducă cele trei tomboane de gunoi, tomboane, pardon, de gunoi, pe culori pentru selectare, cum prevede contractul la început, că așa am înțeles atunci, așa, și să facem exact pe numărul care este prevăzut de locuitori, să plătim, să acceptăm, să nu avem nicio problemă cu ei. Atât, am ceva nimic. Dacă noi plătim și ei să fie corecți și să își aducă tot ce trebuie pentru cetățenii comuni. Sunt cetățeni care nu au deloc, scot sași la poartă, văd pe poliția, nu știu aici, da. La poliție, și cetățeni care doresc să aibă, eu selectez cu noi, pun tinichere, hârtii, măsa de viață, deșeu menajer, tot, cum îl ia, e problema lor, nu e noastră. Dar ei se ne pună la dispoziție tot ce trebuie. Dacă vă vorbește cineva să mai acuvântul? Da, vreau să vă întreb de... Tot în urmă,
ați avut procesul în Bacu pe 23, ce s-a înregistrat și m-a trezit în parte. S-a înregistrat cu 6 februarie de la pătratul 2 care l-am dat, care am avut achitat 4 miliarde, mai avem datul 40.000 de numai mult, rapid și a scăpat. Deci a fost la 2 căpții că l-am anulat, nu era o simplă instanță, când ne-au bogățit în fărăștă cauză și instanța a luat evaluarea cea mai mare. Și din penalități, cât nu aveți din penalități? De penalități ar fi din contractul anulatul, din sedința aia nesimțită, o spun public nesimțită, dar de judecătorii de la Bacău, am mai avea cât vreo 450.000, deci n-ar mai fi mult. N-ar mai fi mult. Eu am solicitat bani de la Guvernul României tot timpul cât oare erate, bani care nu s-au dat ultima dată, am făcut chiar un scandal și o să fac, o să vedeți vreau să o fac și o fiindcă în decembrie, Stănii Moldova a primit, și n-a numit cu locația Stănii Moldova, nici primarul acolo, vreau foarte bine că a pierdut, a primit, că au și foarte multe ani erate acolo, făcute de fost administrație, a primit suma de 5 miliarde arierate, de este doar date, și nouă nu ne-a dat măcar, nu ne-a sunt 6 miliarde, ca să căpăm tot, nu ne-a dat 6 miliarde. Și atunci am pus problema fermător. Dacă i-au primit 5, putea să le dea el după aia nou și putea și 96. Scăpam și noi ca să scăpăm de litigiu cu căminul ăla, să putem până forța pe constructor. Și atunci și până, nu mai am datorii la tine acum. Dar ochi de el, termin, să fac un termin, nu? Dar dacă așa se procedează în România, eu sunt proiect de nou acum. Mi s-a promis că de adevăr se va ține cont. Nu știu cum se va ține cont sau nu se va ține cont. Dar vina nu ne aparține nou, nici mie personal și nici nou, ca să vedeți mai Consiliul Local la niciunul de aici. Și chiar la cei care sunt mai vechi, poți și doamna Cătua că este mai vechi, aparține celor care sunt la contractul în 2012 acolo, la prostirii care au făcut și nu mai zic. Și celor care au decis și au dat verdictul, care noi nu putem să contestăm, este o doar conformează în lucrul judecat. Eu am făcut și am documente și dovezi și păstrez că să mă apăr, dacă va fi cazul vreodată, prin care am făcut demersul pe toate instituții statului, inclusiv și CSM și Președinția României. În care mi s-a spus că așa au văzut judecătorii, așa au judecat, asta e legea România. După care mă referim cu încă o dată, nu fac parte dintr-o partidul la guvernare, nu iubesc partidul la guvernare, dar prin modificarea legii justiției, aici unele dintre ele îi dau dreptate că trebuia modificată, cel puțin cu atragerea răspunderii a magistratului. Așa cum noi răspundem ca orice, ca primar. Dumneavoastră care sunt consilieri sau simplu cetățean sau oricare din România care răspunde acum nu lucrează pentru ceea ce face sau pentru faptul lui, așa ar trebui și un judecător sau un procuror să răspundă pentru ceea ce sentințele care dă, fiindcă dacă nu se va obține lucrul acesta, se vor da în continuare sentințele eronate, vor fi oameni care au suferit, sunt oameni care au făcut pușcării nevinovați, oameni care au fost acuzați de crimă și nu au făcut. Și vor suferi oameni nevinovați în continuare. Dar vom vedea ce se va întâmpla până la urmă. Asta nu putem face noi, mai presupun de lege, nu putem niciunii. Când sunt două sentințe, trebuie respectate. M-am luptat în greu, se răsputie. Am făcut atâtea recursuri, dar ca să pot să mai lungesc, să putem funcționa, că dacă prima dată când am făcut sentința aia, încă o mă repet, nesimțită, prin care mi s-a făcut cu 1 miliard. Noi, dacă deam 1 miliard, ce-am blocam totul, și s-a și tot. Și m-am luptat ca să putem funcționa, să ne ducem la bursul proiectului care mi l-a propus, ca să fie bine pentru comunitate. Cine este, mai este pe rol plângerii penală? Acum, la plângerea penală, nu s-a dat răspunsul nu dorit de mine. Cel care mi s-a părut mie că ar fi fost corect, am făcut contestația prin procuror, aștept răspunsul prin procuror și voi afla și instanță. Folosesc toate căi de atac ca să, până la urmă, nu am avut altceva ca și primar, decât să nu-ți plătească, să dea niște bani, până nedrept, adică unii om care nu merită banii aia. Dacă justiția așa a stabilit, eu ce final nu pot să fac încă, m-a luptat prea mult. Deci prea mult am luptat și m-a luptat, numai ca cei bani să nu ajungă. Mulți mi-au spus, vă spun și avocați, domnul Sorodinovoi, m-am îmbolnăvit prea. Și cu nervii și cu inima cu emoții. Nu-s banii noi, nu-s banii mei, nu-s banii mei, banii publici, da? Banii noștri, tuturor. Dar de ce să ia un individ niște bani degeaba? Adică nu se poate ceva. Că cei magistrați dau de incorrect, în punct de vedere și o susțin, și nelegală până la urmă. Adică... Știți cum este? Ei au fost la putere atunci. Și ca să nu vă zic că nu vă mai luptați, știți că atunci ei spuneau ce-o cu mine. Vreau să fie la putere. Nu, mi-a zis niciodată și nici nu. Și banii s-au dat, probabil. Indiferent, de că sunt în țărătă, și politică cam mai mult. 4 ani, zicem, de 14 ani politică, de 2004, da?
niciodată nu mi-a chit nimic în gura, să fie prea bine că când am vrut și am plecat, la promoțiune politică am plecat, nu m-a citat, nu mi-a plecat, am lăsat cu locul bună ziua, mi-am pus tot timpul punct de vedere, nimeni niciodată n-a pus să-mi pun punctul în gură, punctul în gură, fiindcă n-am cum să-mi pun, fiindcă nu fac cizicații, fac cizicații, dacă este interesul comunității noastre. Dacă nu este interesul comunității noastre, comunitatea nu are justificat, nu fac, nu poate să mă obligi nimic, facem ceea ce nu vrem. Da. Da. Și cum trebuie să-ți aplicate la gazele naturale de extindere? La gazele naturale. Da. Am încheiat contract de extindere de țea de gazele. E vorba de extindere de țea. Că ea este finanțată deja. În lungime de 15 km. Deci nu va fi mai fixat. Va fi și ce a rămas fixat din comună în statul Cașin. În gând Cașin, că am filmat fostul proiectant cu Varca, și acolo am fost exact și pulți din Cașin și sunt buiți unde a fost casă. Să oprești la un punct. Să oprești la un punct. Să oprești la un punct. Deci acum am apucat ăștia disciplini din tot. Și acumulat este vorba de 15 km. Sunt mare. Și că tu nu lași și Cobricea. Toate. Da, toate, pentru toate, plus Tălcău, unde cred că va fi mai costisitoare investiția, că acolo s-a putea să, cum am văzut proiectantul, să mergem aerea. Este drumul foarte îngust. Speranțe. Și aerea. Va merge aerea, cum o simt alte. Speranța este, mare lucru, anul ăsta se va da finanțări. După ce am valoarea, că scris proiectantul o să avem valoarea investiției totală, o să merg cu proiectantul la Târgu Mureș. Acolo depun eu cereri acum. Fiindcă, trebuie în cazul, la acest mare proiect care va finanța și guvernul, vor fi și ei cofinanțori. Vor cofinanța și ei, vor fi obligat și ei cofinanțezi. Vor cofinanțatori. Da, să vină și ei cu ceva, corect. Și eu sper că... Știți ceva de program de investiții locale? La data seara, la televizor. Cu... banii care va primi fiecare comună pentru dezvoltare rurală. Exact, da. Da, vom vedea. Adică merită orice... Merită, o să facem. Acum nu vă promit apropiare să guvernamentale, vă spun sincer cum acum vă dați seama că sunteți și voi oameni politici. Să dau și și pe culoare, știți? Pe culoare. De dovadă, vă spun că în PNDL 2 am depus 6 proiecte. În 6 proiecte a fost aprobat la Comuna Cașin 2 proiecte în care dispensarea cu paralele mică. Oare așa alte timp? Comuna Cașin. Dar poate așa a fost, așa a fost american la timpul respectiv. Dar o să depunem pe tot. A fost foarte bine argumentat, adică l-am lucrat de lirea lui Ioan Mărgeanu, am făcut, am lucrat cu el. Păi, adică ăsta acum, adevărul, s-a făcut la moștiri, dovezi, dar când la un guvern și l-a cerut explicații de ce nu s-a finanțat școala acasă. Nu mi-a răspuns la Ministerul Dezvoltării când a fost bine argumentat. A zis că este de fonduri. Și eu ne-a făcut, altfel și ne-a spus, bine, este de fonduri 22 de miliarde acum la acasă și la alte localități a dat 100 miliarde pentru reabilitare școală. Păi, credeți-mă, fraților, școala cu a fost scris de mare. Dacă o dărâmăm, 100 miliarde faci nouă. Nu mai iei cât timp asta cu 100 miliarde. Faci o școală nouă. O școală nouă și mai trainic ca asta. Da, dacă așa s-a oferit, v-ați spus cu asta, am un timp. Nu cât sunt mă acoperi doar timp. Dar unul când vrea să vadă sau vine să... Uite, domnule, noi asta am făcut, asta am făcut, asta ți-a dat. Acum, știți cum e, nici de cine a fi primar. Că-i Soroiu, că-i Grânceanu, că-i Încoacu sau Nichifă. Sunt par fonduri, nu sunt par. La fondurile europene, aici e altă serie. Ai proiectul făcut cum trebuie și aici e problemă. Și aici e problemă că este o strategie și este o grijă de punctaj. E posibil ca să nu luăm un punct. Tu nu mai ai obiectivii care punctează cu puncte cele mari. Deci, de exemplu, școala Cașin a fost obligat pentru reabilitare la Petra Neamț. Pe por. Programul operațional de la Petra Neamț. Dar noi, acolo, culmea, nu scoteam nici 10 puncte. De ce? Fiindcă dă bani, dă bani la școlii care nu au probabilitate, care are abandon școlar mai mare. Deci, practic, îți găsești bani în școli care vor muri. Care îți vor muri, da. Și care nu au grup social. Nu știu care au grup social. Care nu au grup social. Noi nu puteam de grea când avem grup social. Că avem unul. Când avem pe fiecare palier, e partea a doua. Dar ei vor venea visanțelien, domnule, cum ai declarat, ți-am dat 10 puncte când ai grup social. Nu te clar. E mare, e mic, cum e acolo, e mare, aparte, dar la mai, e eficient, nu poți să, când faci un, ce dată, o solicitare, nu poți să minți. E din interes, găsești, și atunci dai punctaj și oricum pici la selecție. Și cam asta e. Deci, depunerea la asfalt, care are termenul de finalizare? 2020. 2020, prelungirii în casă. Deci, poți să faci totul în 2020. Deci, în casă, vreau între prelungirii. Tot transferat. Păi, eu rămas cu cei de la Baco, cu General Moldova.
Era Moldova și cu asfalt. Da. E asfalt. Era Moldova și mă bucur că spune că era Moldova, că e filmul bun. Română. Română. Așa că dacă ajungi de unii. Primăria Comunei Gașin are un plan de dezvoltare rurală pe etape, da, de 4 ani, da, care e trimis la județ și ei trebuie să urmărească tot ce ne-am propus noi pe timp de 4 ani. Vă zic frumos, m-aș bucura la județul ar mergea, ar fi extra de atenția, de ce e și aprobat după Sfântul Cap. Nu, nu ai trebuit să ne ducem și să ne solicităm, să ne rugăm, să ne spartim, să ne rugăm. Da. Găsești că, până la urmă, și aprobare să obțin și cu cele mici. Până la aprobarea bugetului mai discurat de 2018, nu? Până la aprobarea bugetului. Da. Deci, până bugetul cu siguranță va avea fi după Paști, dacă aveam cum va avea după Paști, până atunci mergem bugetul în anul trecut. Da, mergem bugetul în anul trecut și funcționăm așa, la mici face. Chiar și acum toate și contractul de... cu gazul la fost tot pe bugetul care îl văd, nu-i permite. Mai găsește cineva să facă totul? Atunci ce trecem la prenumapătări proiectele de ordine de zi. Da. Le aprobăm pe toate dată ca să... Da, da, da.